Ei, eu sunt Daniel, gazda dumneavoastră și azi ne vom juca Adopt Me. Dacă știți Adopt Me, știți despre ce este vorba. Dacă nu știți, în acest joc aveți un caracter care puteți să fiți ori părinte, ori bebeluș. Eu acum respectiv sunt părinte și la început trebuia să te duci la maternitate sau nu știu cum să zic, să adopți un ou, ou de începător și să-ți dea ori câine, ori pisicuță, ori câine, ori pisicuță. Bun, mie mi-a picat câine, dar din păcate nu-l mai am. Ba da, îl mai am. Și primul rang o să fie newborn, după aia o să mai fie niște ranguri. Stai că creșteam noi pe cineva. După aia o să fie. Nu mai contează. Nu le știu pe toate, deci, Am 2000 și ceva de bănuți, eu cred că o să strâng pentru casa de 2500. Sau să-mi iau din ăsta. Un gift. Cât e giftul? 500. Nu iau. Placa. Dispare în 6 zile. Foarte bine. Și o să vă dai o săgetuță să mergeți aici și o să vorbiți cu... Era aici un oules care vorbea cu el, Mister, nu mai știu cum. Și aveți o Royal Egg de 1450. Pet Egg. Și aici vedeți raritățile. 3% legendară, cea mai mare rată e de Uncommon. Aici cea mai mare rată e de Uncommon. Curent. Aici o să vină un egg nou. În curând o să fie un update șmecher. Aici e foarte mică rata de ultra rar. Ultra rar e un fel de epic. Ce e aici? Că nu am uitat niciodată. Cea mai mare rată e de 8%, legendar. Da, frumos. Și acum o să ne creștem taco frumos. Bun, și haideți să mergem. Am uitat să precizez. Aici, panoul ăsta o să vă arate toate animăluțele care le-ați avut în cursul jocului. Uite, puteți să aveți maimuțe. Eu nu mi-am luat maimuță. Dar mi-a dat un prieten. Diferite animale. Red Panda, mi se pare că e foarte, foarte șmecher. Unicornul e legendar. Wow, n-am știut. Hai să-i facem baie. La noi acasă. Trebuie să ne dăm reset. Ca să ajungem la noi acasă. Ce, nu merge? Ba da, merge. Gata, am ajuns la noi acasă. Animaluțul ăsta seamănă foarte, foarte bine cu Shiba Inu. Nimic Shiba Inu. Uitați. Da, și... Da. Super. Din păcate, nu o să mai strângem pentru nicio casă, pentru că trebuie să ne luăm o casă de urgent. Urgent, acum. Acum trebuie să ne luăm o casă. Da, e time for school. Bun, trecem peste. Cred că ne luăm casa... Să strângem pentru casa de 250, nu știu. 2500, mă scuzați. Asta, ori mansion-ul. Mansion-ul, cred că... Da, mi-au mansion-ul. Și după aia... What the fuck, culoarea asta? Eu vreau galbenă. Daniel, Idosel,
Pe 388, hai că merge. Am mai făcut niște bani, uite, mention-ul. Hai să vedem cum e mention-ul, că nu m-am uitat niciodată. Premieră, pentru mine și pentru dumneavoastră. Wow, fain rău. Chestiile astea o să le luăm. TV-ul poate îl pun altundeva. Dar seamănă foarte bine cu casa noastră veche. No. Casa noastră veche n-avea așa ceva. O altă scară. Bun, dar na. Da. O baie. O baie care e neagră și nu-mi place. Și are geamul așa. Nu-mi place. E insuportabil pentru mine. Și sus de tot ce avem? O cameră care sper să fie o cameră de joacă. Dar na. Acum haideți să renovăm. Edităm aici pereții. Pentru că nu-mi place peretele negru. Nu. Nu-mi place peretele negru. Nu. Bă, da, nici mult nu vreau să dau. Cred că o să aleg acest. Nu. Acesta? Nu. Ceva care se potrivească pentru baie. Bun, perete alb, mă. Simplu, alb. Da, simplu, că eu nu stau să mă complic. Aici e ceva chestii, geam, niște așa, o din asta, care îi dăm sel, asta care îi dăm sel, ăsta care îi dăm, opa, ce-am găsit? Ce-am găsit? Ce asta? E bine. Bun. Pe ce care îi dăm sel și acum hai să facem stuff. Oh. Aia o să o fac eu acum încolo. New. Ce new? Da, new pentru baie n-avem? Nu, apare nu. Din păcate nu. Magic Forest. Kitchen bathroom. Sink. Nu vreau. Stuff. Bathroom. Things. Deci am dat acolo. Ce mai lux. Mă scuzați dacă se aude ceva pe fundal. Stați. Jucu. Se aude ceva sau îi dau la mod? Hai așa. Bun, și stați o leacă. Gata, am revenit. Proșapele cred că le lăsăm acolo. Acum hai să luăm stuff. Așa. Basul. Asta. Și nu am iau jacuzzi. Bă, hai să-mi iau un jacuzzi. What? The fuck? Ia iau. Foarte șmecher. Bun. Gata. Am terminat și cu Mr. Jacuzzi. Bun. Lui taco-ul meu o să-i dau. Avem ceva? De-abia aștept recompensă. Bun. Large. Bun. Stuff. Tot la bathroom. Aș vrea counters. Nu, counters nu. Mirrors. Niciun mirror. Bă, eu zic că gata. Că eu mi-am făcut treaba. Bun, aici vreau să fie o cameră pentru peturi. Gata.
Sel tot. Sel tot. Că vreau să facem bun pătuț, poate un din ăla. Stați o leacă, dăm back, dăm loc. Gata, pentru că n-am chef de oameni, dăm unlock. Bun. Băi, uși. Noi n-avem uși. Aparent nu. Vrei să dormi și bainule? Păi de asta e leacă. Sleep Diago. Da. Și bain. Eu mereu o să zic și bain, dar na. Revenim când... revenim peste puțin timp. Gata, am terminat. Bun, și am mai pus podea nouă pe jos. Stați o leacă, așa, mai bine. Și urmăm să schimbăm pereții, pentru că nu-mi plac deloc. Walls, engleza. Să punem cei mai scumpi pereți de 10.000, wow! Wow, cât de mult costă! Wow! O să-i pun pe ăștia, că mi se par prea fain. Camera de peturi, prea faină. Bun, trecem peste. Acum, cumpărăm stuff, cumpărăm, scuzați sunetul, cumpărăm bedroom, cumpărăm beds, cumpărăm clasic, un clasic și gata. Și mai mergem o dată și mergem la baby stuff, mergem la asta și mergem la ăsta, așa, gata. Nu prea lipite, de ce? Nu știu lipită? Așa, gata. Bun. Cam gata cu ăsta. Bun, acum să mai punem și noi niște chestii. Au, doare o... Bun, ce să mai punem? Windows, lights, furniture, fans, cute. Ia, ce găsim la cute? Nu cred. Deci nu cred. E prea cute să pui așa ceva. E prea cute. Iau, dă-ți cu părerea să... LOL, ce fain e. Bun. Acum, puți. Nu-i frumos să puți. Bun, păcat că ne-am pus ușel și la baie. Ia și spală-te. Și noi, între timp, că te speli tu, punem niște uși. Dacă ar fi... doors. Bun. Bun. Stai. Bă. De fapt, nu. Gata, am pus și ușă, te-ai spălat. Ai fost regos, acum nu mai ești. Hai jos la papă. Aoleu. Da, și trebuie să luăm
Facem bucătărie acum, dar întâi trebuie să luăm microundele și cam gata. Bun. Acum să punem la stuff. More than many shower. Las că-ți fac ea shower. Donut. La donut. Să pun mâncare de donut, mă. Gata. Bun, să pun mâncare de donut. Nu se poate? La party? La party nu. La party cred că o să mai pun, dar nu acum și nu aici. Cred că o să pun giant din asta. Întâi să facem bucătăria și după aia, na, mai vedem noi. Kitchen. Nu. Storage tables in cooking. Yeah, cooking. Cooking over. Da. Frigidaire, tables, fridge. Oh. Frumos. Mini fridge, nu. Hai că pun și mini fridge. Pun și mini fridge. Da. Acum. Ce facem cu mini fridge? Prea mini. Și da. Cam acesta a fost videoclipul. Eu sunt Daniel. Și salutare până data viitoare. Bye!